aduc la cunoștința dumneavoastră să vociferez declarația de adeziune. Noi, consilierii raionali Ion Roșca, Ghenade Condrat și Grigore Manole, împreună cu 28 de consilieri locali din cele 22 primării din raionul Sângerei, anunțăm public că am demisionat din Partidul Democrat din Moldova. Totodată am părăsit fracțiunea PDM atât în consiliile locale cât și în Consiliul Raional. Alături de noi subscriu peste 180 de membri de rând ai Organizației Teritoriale Sângerei a Partidului Democrat. Cauza acestei decizii este degradarea morală și organizatorică a Organizației Teritoriale, după ce la conducerea organizației din Sângerei au fost promovați comuniști reformați. Timp de 2 ani, aceștia au reconstruit întreg sistemul viciat al Partidului Comuniștilor în Partidul Democrat de Raionul Sângerei, bazat pe corupție, cumătrism și ilegalități.